Bună ziua tuturor! Astăzi vă invit să descoperim împreună lecția Adjectivele magice, culorile limbii române. Vom afla ce este adjectivul, cum îl folosim corect și cum ne ajută să facem descrierile mai bogate și mai interesante. Descoperim lumea fascinantă a adjectivelor. Acestea adaugă culoare și viață în propozițiile noastre. Ce este un adjectiv? Adjectivul este un cuvânt magic care ne spune cum este un lucru sau o ființă. El stă mereu lângă un substantiv pentru a-l descrie mai bine. Este partea de vorbire care ne spune cum este un obiect, o ființă sau un loc. Astfel spus, adjectivul arată o însușire a substantivului. Când folosim adjective, propozițiile noastre devin mai interesante și mai colorate. De exemplu, în propoziția floarea este roșie, cuvântul roșie ne arată ce culoare are floarea. Adjectivele fac enunțurile mai expresive și ne ajută să transmitem mai ușor detalii despre ceea ce vorbim. De exemplu, dacă spunem doar o floare, nu știm cum arată. Dar dacă spunem o floare roșie și parfumată, deja putem să ne imaginăm mai bine. Sau floare frumoasă. Cum e floarea? Frumoasă. Pisica. Pisica albă. Cum este băiatul? Vesel. Adjectivele au gen. Se schimbă după gen, masculin sau feminin. Masculin, băiat vesel, copac înalt. Exemplu de adjective la genul feminin. Fată veselă, floare înaltă. Adjectivul are și număr. Acestea se schimbă și după număr, la singular sau la plural. Singular, floare frumoasă, băiat înalt. La plural, flori frumoase, băieți înalți. În această prezentare găsiți exerciții interactive în care va trebui să identificați adjectivele din enunțuri și să creați propriile voastre propoziții folosind adjectivele cromatice. Acum vom juca jocul potrivirii. Hai să exersăm. Potrivește adjectivul corect cu substantivul. Avem următoarele substantive: soare, casă, mere, păsări. Adjective: strălucitor, mare, roșii și cântătoare. Haideți să vedem potrivirea corectă. Soare strălucitor, casă mare, mere roșii, păsări cântătoare. Bravo, foarte bine! Adjectivele sunt ca niște pensule magice care colorează lumea din jurul nostru. Fără adjective, așa cum am spus și mai devreme, lumea ar fi mai puțin interesantă. Fără adjective. Am văzut o casă cu o grădină și un câine. Cu adjectiv, am văzut o casă frumoasă cu o grădină înflorită și un câine vesel. Să exersăm împreună. Acum e rândul tău să creezi propoziții folosind adjective. Descrieți jucăria preferată. Folosește cel puțin 2 adjective. Exercițiul 2. Descrie o zi perfectă. Ce adjective ai folosi? Exercițiul 3. Privește pe fereastră. Descrie ce vezi folosind adjective colorate. Vă mulțumesc că ați urmărit această prezentare. Sper că v-a plăcut și că veți folosi adjectivele magice în toate compunerile și descrierile voastre. Nu uitați!
Limbajul devine mai frumos atunci când știm să folosim adjective potrivite. Pe curând și spor la învățat!